Salutări lumea și bună v-am regăsit la un episod de Rumble Run. Și nu uitați un like, un share și să vă abonați, ok? Dacă nu o să mă dați sonorul cât de cât are. Și da, hai să-i dăm drumul. De fapt, am dat drumul de mult. Dar tot zic și eu. Am uitat că avem muzică în joc. Așa, bun. Așa. Nu știu dacă o să mai facem seria de Critical Ops, că nu mai merge, nu știu de ce. Dar de ce n-am putut să filmez? Că de fiecare dată veneau copii la țară și nu puteam absolut deloc, n-aveam timp, nu puteam și de ăștia. Că de fiecare dată vreau să filmez. Da, aici cu Teo. Salut! Ok. Mi-a dat Mă rog să ignorați ce zice acolo. No! A murit. Dă-te încolo de publicitate. Vreau găina. Vreau găina. Ok. Pam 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 50 25. E bine și 25. Măcar nu mi-a dat 10 ticket. Bun. Hai să ne mai jucăm Rumble Run. Tum. Da. Ok. Așa. Cred că după aia o să urmeze un videoclip de The Joy of Creation Reborn. Mă rog, ciudat. Vino. Bun, ia bănut, ia bomboana. Știu că n-am mai filmat Minecraft și n-am mai filmat cu Teo de mult. Și astăzi vreau să facem un episod de parkour. Bă, nu o să mai facem Clicker Heroes pentru că am făcut off camera prea mult. Am făcut mulți bani. Și da. Ce mă? Așa. Un ce? Ok, nu știu ce zice acolo. Ce te joci? Și cum să e jocul? Mă rog. Așa. La. Run. Nu! Oh my god, ce era să mor acolo? Așa. Asta-i baza mea, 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 asta. Nu mai e. Mă invadează. Ia-o, am plecat. Vreau să mă omor. Nu, n-am apucat să mă omor. Măcar am luat bomboana. Yay, score a total of 10 points. 100 points, că 10. Mă rog. Collect 2 candies in a game. Asta e ușor. Ușor. Vă întrebați cum am ajuns aici? Am dat aici.
100 de bomboane! Mă rog, mă duc pe clasic. Mai pot? Nu. O nu, o nu, o nu. Fă un aici, fă un aici, fă un aici, te rog, fă unul aici. Fă unul aici, dă, Doamne, să faci un. Mulțumesc. Asta e baza mea, asta e baza mea, asta e baza mea, asta e baza mea. Fac. Ok, bun. Poc. Slow motion. Ia, dacă stau aici, mor. M-am prins, holy fucking shit. Dacă stau aici, mor. Nu, mă împinge. Dacă stau aici, mor. Nu mor. Nu vreau să stau în bază. Nu! Fuck! Colect 2 candy. S-am colectat 2 candy-uri. Oh! Îmi căzut telefonul din mână. Slim 10 bloc in total. Ne ducem aici. Daily prize. Ok. Nu vreau să mă joc, vreau să închei filmarea. Așa. Așteptăm să murim, am murit. Și deci cam s-a fost, sper că v-a plăcut. Dacă da, nu uitați, dați un like, ne vedem data viitoare. Pa, pa!